Bine, salut și bine v-am găsit la un nou videoclip. Eu sunt The Green și azi vă voi arăta cum vă puteți descărca muzică sau imagini ca să vă puneți la videoclipuri. Pe mai întâi, ca să vă puneți la videoclipuri, imagini sau muzică, trebuie să vă puneți cu aplicația KineMaster, dar de unde vă descărcați muzica și imaginile? Păi, mai întâi, intrați pe Google Play. Și scrieți ZG, Z, E, deci, așa, ZG, Ringtone and Wallpapers, adică muzică și imagini, asta este aplicația, da, și acum cum intrăm în ea și cum descărcăm muzica. Intrăm în ea. Ar trebui dați un pic într-un loc unde nu-i semnal. Și mai întâi, dacă vreți, sau descărcați, să zicem, imagini. Uitați, aici sunt milioane de imagini. Și ca să descărcați o imagine, apăsați pe oricare din ele care vă place și apăsați pe aici cu albastru. Jos, unde-i săgeata aia cu albastru. Și gata. Item download. Sau scrieți, de exemplu, Poki. Stai. Să zicem Pokémon. Da. Ne dă, de exemplu, imagini cu Pokémon. Asta să vedem mașini. Să zicem. Nu ne dă. Iar muzică, cum descărcăm muzică? Păi, aici sunt diferite muzici, dar nu o să le pun că unele dintre ele pot fi copyright. Și cel mai bine este să scriem NQS. NQS. Muzică electronică de la NQS și să zicem, uite. Să zicem. Aici sunt o grămadă de muzici. Să zicem, vrei muzica asta? Apeși, uitați, aici unde cerculețul ăsta albastru cu o săgeată în jos și descarci muzica. Iar ca să creezi videoclipul cu muzică, ai nevoie de aplicația KineMaster, să zicem, intri pe ea. O găsit și asta pe Google Play. Și uitați, aici ne dă Wallpapers. Să zicem, pun poza cu BMW-ul. Asta. Asta. Bag mai. Next. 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 Ceea ce ne dă muzicile descărcate de pe ZG. O adaug asta, să zicem. Și... Uitați. Iar ca să pui titlu, apeși pe player și scrii text. Și o scriu The Green. Așa, pun text albastru. Pun animația asta, ok. Iar, așa. Și cam așa creați videoclipuri cu ZG și KineMaster. Și ar mai adaug un render. Îl adaug ăsta. Așa, și ca să adaug rendere, uitați. Apăs pe unde scrie imagine. Și de aici adaug. Bine, renderul ăsta e creat de un prieten de-a meu. Să zicem. Like. Așa, da.
Și uitați, de exemplu, cum a ieșit videoclipul. Deci videoclipul a ieșit foarte fain, iar ca să îl exportați, apăsați aici în stânga, sunt mai multe semne albe și le apăsați pe ăsta, care l-am făcut amul alb. Vedeți? Și aici ne dă save video to gallery, adică să-l salvați în galerie, Facebook, Google+, Twitter și aici vă dă YouTube. YouTube, no thanks. Și aici vă dă, dacă vreți Full HD sau low quality, mai bine low quality că nu consumă memorie. Și aici se exportează, dar eu nu exportez videoul în momentul de față. Deci, asta a fost pentru acest tutorial. Așa creați videoclipuri cu imagini și muzică, cu ZG și KineMaster. Ne vedem data viitoare. Deci, bye bye!